îți dă mami, îți dă, pe cum să nu-ți dea mami? Uite, vrem sau nu? Vrem? Vrem? Nu, hai să vrem, haide. Oh. Ah, ce bună! Bun! Bun? Vrem? Vrem? Ia când vrei tu și ce vrei tu. Da, mă, ce bună! Da? E bun? Ai. Uite, ce face mami? Tu lasă, ia. Tu lasă mami, dacă o vrei tu, ia-o tu. Scuză-mă că m-am băgat. Așa, ia-ți-o, mâncă tu cum vrei. Mâncă tu, mâncă. Așa, te ajută un picuț, mami. Așa, ami. Are să te strâmbi. Bună! Uite și mami, papa. Am ce bun e. Aha. Nu mesteci lingura, da? Ce cum ți lingurița? Bine o ții? Nu ți-o ia nimeni, nu pot să ți-o iau. Ține-o, nu cumva să ți-o ia mami. Nu ți-o ia mami. Ai. Uite încolo. E bun? Bun? E bun? Uite, mami mănâncă și mami, vezi? Uite. Uite, papi de aici, vezi? Bine, tu nu papi. Hai să mai dăm măcar zupică. Așa, uite ce frumos a înghițit asta. Uite ce frumos a luat fetița, așa. Uite, vrei? Mai vrei? Așa de tare vrem. Haide. Până la un punct. Ia, ți-o dea, mami, ți-o dea. Ia-o tu. O vrei goală? Bine, nu-ți dăm copilaș. Nu. Vrei cu zemuță? Aoleu, ce ți-ai făcut pe față. Ia zemuța, ia-o. Gata, ți-o dă mami, uite. Unde faci lingurița? Gata, ți-o dă. Bine, ia-o roadă cum vrei tu. Gata, ia-o. Ce lasă mami aici? Bine, iei tu când vrei, bine?